Bă băieți, înainte să începem acest episod, vreau să vă spun de site-ul Eneba, unde puteți găsi jocuri pe toate platformele super, super ieftine. Puteți intra pe linkul din descriere pentru a primi un euro gratis la prima achiziție sau puteți folosi codul Raul2K pentru o reducere de 3%. Hai să trecem la episod. Bă băieți, înainte să trecem la joacă, vreau să vă spun de firma de hosting Fireshield. Este firma care îmi găzduiește și mie serverul de CSGO și este o firmă super, super bună, adică gândiți-vă că a ținut și 60 de player pe CSGO fără să fie lag pe server sau fără să fie instabilități și chestii de genul. Mi se pare super, super șmecheră firma aceasta de hosting, deoarece au hosturi care încep de la 5 euro pe lună cu specificații destul de decente și mai oferă și un trial gratuit de 7 zile, adică puteți să aveți serverul vostru de CSGO timp de 7 zile gratuit, ceea ce mi se pare o chestie super, super șmecheră. Și au mult mai multe, poți să-ți iei și VPS-uri de la ei și domenii, etc. Nu uitați, acolo aveți link în descriere și în primul comentariu. Hai să trecem la joc, bă băieți. Salutare, bă băieți, bine v-am găsit, fraților, la un nou episod de CSGO Danger Zone Hacking alături de Lucas și de Pablo Escobar. Cum te cheamă? Am și uitat să te întreb cum te cheamă înainte de filmare. Ați zis Pablo Escobar, în puii mei. Bă, fraților, hai să facem la acest episod 1000 de like-uri. Înainte să începem, vreau să vă rog foarte frumos, dacă vreți, nu, mă rog, acum nu vă oblig, să intrați pe serverul băieților acest. Mă rog, aveți un server de Discord acolo în descriere și în primul comentariu. Spune, frate, despre ce este vorba, băi, Pablo Escobar, pe serverul de Discord. Băi, e un server de pe care puteți cumpăra gen ReportBot, acces la ReportBot, comentarii, în curând comenturi. Acum avem și am băgat. Practic, puteți să vă îmbunătățiți transfectorul de pe serverul lor de Discord. Tocmai de-aia am și ales să le fac așa și un pic de reclamă. Bă, îmi dați și mie niște, bro, 5000 de comenturi așa după video. Glumesc, niște pun la cap. Hai să dăm start la meci, bă. Mamă, m-a speriat, am crezut că nu ce. Mamă, ai transfectorul la sub nivelul mării, băi. Stop try. Stop, da, ai de cap. Mi-a dat 7 erori să mă bată tata. Mamă, păi dacă nu mi-au eu bani cu cuțitele astea. Bă. Da, bă, băieți, bai doi jucăm și pe contul cu cuțite ca să fie treaba. Bă, băieți, acestea sunt comentarii din episodul trecut, probabil că ăștia din cum vă se întreabă, bă, ce trecoare e ăsta, bă? Dacă nu știați, eu pun practic, dacă lumea comentează la videoclipul pe care îl pun eu acum, eu le pun câteva din comentarii în episodul viitor, adică câteva din comentarii, vreo 50-60, nu ca alți youtuber de ea, ci pun două comentarii la final de video, nu cu aia, eu stau jumătate de oră să aleg 50-60 de comentarii să le pun. În fine, bă băieți, jucăm cu Exitium și hai să trecem la meci, zic. Gata, bă băieți, am intrat și în pită, să zic așa. Bă, stai un pic, nu te dropa. Sau hai să stabilim unde ne dropăm. Uite, ne dropăm acolo la Lighthouse. Ah, ba nu. Ba, acolo, fix lângă aia. Uite, am pus eu. Da. Ăla, măcar uite, ăsta e singurul. Ba nu, de fapt e unul dintre avantajele pe care le ai când joci cu cineva, frate, pe Discord, că m-a jucat la solo, mă rog, mă jucam duo cu cineva, dar să-mi dea om random în puii mei și eu mă dropam aici, ăla se dropa pe altă hartă, ești nebun la cam, nu ne mai găseam. Măcar acum puteți ne dropăm în același loc, ce puii mei. La mine se întâmpla, se muta singur pe altă parte. Da, sau și așa în puii mei. Îl vedeam că își dă drop undeva, îmi dădeam și eu drop lângă el și el se ducea în altă parte, să nu stea cu mine, frate, pentru ce dracu să fie lângă mine. Bă, acum ideea e că nu știu dacă configul ăsta de Exitium are, ba. Sau? A, ba, uite acolo văd ceva, înseamnă că... Băi, coaie, ce dracu, nu merge, mă, dar chiar, mă, nu merge să te ghidezi cu WASD când cazi cu chestia ba asta? Ba da, da, dacă tu ești pe în față, te dă în spate. Da, îmi pui mie fizică cu... Adrian Presur, ăla are armă să-mi da, l-am văzut. Aoleu, mai e încă unul, vezi, ai grijă, mamă, să-mi iau și o armă repede. Bine că găsesc gloanțe, dar armă ciuciu, îmi pui mie. Și nici nu, ia, open supply. Oh, bine, lasă că cred că am găsit. Bine că am găsit. Cred că am găsit armă, bro. Oh, aleu, Doamne Iisuse, ce trage la mine. Stai, să iau și. Dar de fapt nu mai au niciun glonț. Dar băi, de uite-te la ce distanță trage prostul. Cred că și el are cod ceva. Dacă îmi dă acum cap, cred că nu mă mai joc Danger Zone în viața mea. Cred că îmi dezinstalez jocul dacă mi-au cap acum. Hai, mă, broadere, că ai 20. Mamă, și-a dat hălceatul. Hai să stăm uniți. Am găsit numai chidalea mai. Văd. Hai repede că, mamă, dar nici n-am bani măcar. Hai că strângem bani după aia ne luăm. Tu ai acum acitul injectat? Da. Bun, păi atunci ne luăm scout amândoi când avem bani și de scout și de gloanțe și nu mai am nicio șansă, băieți. Hai să mergem așa un pic de rush că vreau, mamă, dacă ar intra 3 meciuri de Danger Zone într-un episod ar fi casă, ești nebun, dar nici cu regiu dacă dai nu poți să-l termini așa de repede. Doar pe solo poate că nu-și mai dau ăia redeploy și atunci intri în ei cu regiu și aia au fost. Bă, ce dracu' ea? Ah, gata, mă, mi-am făcut upgrade, mi-am băgat cardul SD în tabletă, băieți. Avem upgrade acum. Ia, ce e asta? N-am mai... MP9 am găsit, ești nebun la cap. Ai... Păi tu cutia asta. Hai că vin. Am cheia, frate. Ai găsit și tu ceva, mamă, pistol să-mi bat picioarele. Hai să... Ai e o... unul aici, am aici. Unde? Să mă bat... A, uite-l jos, ai grijă. A, ai și tu config făcut pentru Danger Zone? Nu, e făcut de mic. Păi nu, dar gen, ai să stragă și inamici? Sau, că nu mai știu. Am pus eu acum să dea până prietenul. A, bun, uite-l pe ăsta, futu-s copilul mătii. Săracul coaie. Hai, stai, nu, lasă-l, că mă bag cu el. Bă, moară, bă, ești prost care cuțit. Eu dădeam cu cheia în cap și el dădea cu cuțitul. Aleșina. Cuțitul în gură, aleșina, săracu, a picat. Mamă, eu am
DPX și third person și am și să-mi dau de la headshot în pâine și îmi bagă third person. Vezi că s-a așa luat mare armă, ești nebun. Bă, copile, calmează-te. Încet. Stai că dau repede comand câte o cutie de asta de gloanțe pentru fiecare. Stai aici. Zboară unul. Ce? E pe casă. Mă ien. A, da, mă. Du-te, du-te și omoară, dar să vii după aia înapoi să ne luăm gloanțele, că am comandat gloanțe, manule. Da. Uite, ai și un mag? Ai? A, ai pe 90. Bune. Hai că n-avem treabă, stăm pe spate acum, avem loot. Numai să nu vină vreun prost, că am mai pățit chestii de astea. Bine, acum am văzut că nu prea mai joacă lumea cu Radio pe Danger Zone. Dar înainte pățeam să văd așa efectiv că nu e niciun codat și să las eu. Mi-era milă de inamici și lăsam și eu codul mai ușor, nu mai dădeam așa tare. Și fix când lăsam codul mai ușor, venea un ratat cu spinul și îmi dădea cap. La 30 de metri. Hai, vino cu să-ți iei gloanțele. Sau, hai, mă, cu doi. Mamă, păi stai mă, bro. Bă, păi zi, frate. Ia uite că și văd, fiam că iau pe la spate. Au venit fac... pe mine direct. Îi văd, stai că le fac tactică nebună, bă. Ia fai de aici. Iau de sus, ia ven. Unu dus, unu, mai are unu HP, o muri prostul singur, i-am lăsat în unu HP să o aruncă și-o murit. Bă, vezi că trage bine, ești nebun. Eu încerc să nu mirosesc gloanțele pe ei, dar trage omul meu. Hai mă, broadere, vină încoa. Cred că mă omoră, să-mi bat picioarele, cred că... Ai, că mă omoră dacă e ceva. Mă omoră dacă era ceva. N-ai zis dacă avea gloanțe măcar, că eu nu mai am nimic. 30 de gloanțe, a, cu fi bune și astea, ești nebun. Hai, bă, ce dracu faci mă copile? Foamă ce era să mă omoare asta. Doamne, două arme. Asta, dar ai văzut ce schemă piramidală o fă... A, nici nu mai avea gloanțe, nu mai, nu, oricum nu putea să ne omoare. I-am luat... Oh, uite mă, avea tech. Bine, n-ai, de ce n-ai luat tech-ul ăsta cu aia? Păi aveam tech-ul, era al meu. A, păi și de ce l-ai aruncat, mane, că avea la gloanțe? Am luat un pe 90. Ai, câți bani ai? Un pe 90. Am 2700. Comandă-și tu două de alea de gloanțe să-mi bag în MP5-ul ăsta. Că nu, n-avem treaba acum momentan cu scout-ul. Hai că vom așa unde ăsta. Emo, momentan stăm pe spate, n-avem treaba cu scout. Hai să-i luăm și pe ăștia, doi mai face niște bani de pe ei. Eu spăr... Bă, stai că au plantat bomba, nu te duc, au plantat bomba. Stai. L-a luat prin perete. Eu uite-l pe ăla. Cum dracu l-ai luat? Prin ce perete l-ai luat cu SP-ul? Mamă, să-mi bat picioarele astea fix în bombă cu aia, m-a lăsat în 20 HP. L-a luat prin lemnul ăsta de aici. Doamne, hai că au venit gloanțele, manule. Ori venit amândouă la tine. Hai să luăm gloanțele. Și băi, eu zic să mergem să dăm rush încet pe ei, că așa o să dureze meciul la nesfârșit. Și vreau, ar fi fain să iau pe episodul ăsta în cap. Deși cred că nu o să mai apuc să iau în cap, că o să-mi iau bană, pui mie. Bă, mai trebuia să vină un emo box, ori venit toate trei? A, da, e bun, hai să mergem să dăm rush un pic pe ei, că... Bă, what? E team damage on? Da. A, ți-ai damage dacă dau cu Chian tine? Dacă băi... dai cu orice. A? Dacă dai cu orice. What the fuck? La mine, ține o armă în mână. Gata, manule. Bă, ești nebun? Bă, ești nebun? Ce schemă piramidală să mă bată tata. Dă înapoi ăla, că am configur mai... A, de fapt tot SMG-ul. Bă, picioarele. Vrei tu ăsta neapărat? Nu. No. Hai să, mamă, mine stușesc. Ăsta cu scută, am chemat gloanț. Hai că mine stușesc. Mamă, COVID-ul ăsta. Vezi că plantează bombă. A, ce să mai planteze, ești nebun? Și vezi că mai e cu echipierul lui aici la geam. Să a nu... Încerca să dea. A încercat ceva. Stai că îi dau fan ce îi fac la nenorocit. Ba, ma, cel mai bun. Ți l-am dat ție, ești nebun. Cel mai bun din lume. Ia să vezi ce îi fac la prostul ăsta, ce se cagă pe el acum. Dau rush pe el și mai dau și Free Fire. Dacă aș și ști pe unde s-a urcat. Fai de capul meu. Stai cum, a, uite pe aici, ei? Gata. Fan ce fac. Hai bro, brodere. Brodere. Gata, e n-am scos de eliminate, nici nu știu ce l-a lovit, ești nebun la cap săracul de el. Hai că avem și bani. Acum avem gloanțe. Tu ai gloanțe, nu? Ai destule gloanțe la arme, brodere. Am 4 la una. A, atunci mai comandă-ți, lasă. Am vrut să zic că e momentul perfect ca să începe să strângem de scout. Dar ce să strângem de scout? Ești nebun că... A, armură! Bineînțeles! Mai văzut ceva armură pe aici? Să-mi fac și eu armura full dacă tot... Bă, dar noi mergem... Bă, era aici. Da, naiba. Hai să mergem pe ei să-i rupem. Uite că... Dar nu știu, mă... Ba, uite, dar nu, eu nu înțeleg, mă, ce dracu ăsta e singurul din area asta, deci eu îl văd pe unul care e în cealaltă parte a hărții, dar nu-l văd pe unul care e aproape de mine, în puii mei. Nu înțeleg sistemul ăsta, să-mi bat picioarele, mă. Și, într-un fel, bine, nu-i vină asta de la CS, că nu se gândește nimeni de la CS că o să vii tu cu codul și să te plângi, că nu-i singurul aici. Ăsta e afeca săracu. Păi da, dar eu îl vedeam pe ăsta care era mai departe și pe alții care săream în față nu-i vedeam câteodată. Uite, era... Da, păi nu, că mai au... Mamă, mai sunt 4 în viață, oricum, las că e bine, ești nebun la cap. Ăla nici nu e în zonă, sau? O fi în zonă? Nici nu-mi dau seama. E super ciudată și zona asta din Danger Zone, că nu... Nu vine proporțional, într-o parte e, într-o parte nu e. Mai sunt ăștia de-i. Păi da, uite, ăsta o să mor. Acum gata, mă, încă un squad. A, ăla trebuia să-și dea respawn. Mamă, avea M4, bi... Mamă, dar nu avea gloanțe la M4.
Să iau M4-urile și să comand două de alea de gloanțe, oare? Nici nu știu. Hai că... Ah! Și-a comandat el, ce dracu și-a comandat? Și-a comandat... Oh, nice! Băi, ești nebun la cap, stăteam... Uite, băi, acum văd că era planeta acolo, ești nebun la cap? Planeta era pe cer de la începutul meciului sau... Îți eu prost? Ai văzut-o? În POV-ul ăsta. În spate, era planeta noastră, frate. Iubita noastră planetă, ia. Uite, uite, ah, dar nu se vede. Uite, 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 vezi? Interes, la mă. Da, mă, dar să-mi va picioarele. Mamă, l-ai, fai de cap, nici nu l-ai lăsat să facă nimic. Hai să vedem dacă am luat în cap, asta e marea mea curiozitate. Dacă am luat și eu în cap ceva. Will Scout Elite, am luat în cap, bă. Bine, dacă e ceva. De-abia mi-a dat rank, am jucat un meci, mi-a dat din nou în cap. Bine, dacă ia că mai jucă mâna, dau play again, nu? Bun. Ah, ok. Hai, bă, băieți, mai jucăm un meci, poate ne mai luăm încă un recap, că sistemul ăsta de la chiar tu, câte win-uri ai pe Danger Zone pe contul ăsta? Două. Nu o să-ți dea, nu știu dacă o să-ți dea rank, nu știu, mi se pare dubios și sistemul ăsta de la Danger Zone. Mi-a dat la 1. A? Ți-a dat la 1? Mi-a dat la 1, da. Nu știu, mi se pare foarte dubios. Uite, eu pe contul ăsta la al șaptelea meci, la al șaselea sau în al șaptelea meci mi-am luat rank-ul și pe alte conturi mi-am luat, am jucat un meci, mi-am luat rank-ul. Deci nu înțeleg cum merge chestia asta, dar în fine, hai să trecem la următorul meci. Gata, bă, băieți, am intrat și în cel de-al doilea meci. Hai să ne dăm la like town. Băi, cu aia mi l-a luat de... Hai la town acolo, hai la town. Deci de sub nas mi-a luat drop-ul, ești nebun. Fix când am dat click a apărut cu roșu. Băi, băiatule, ce grăbiți oamenii ăștia. Ce zici, manule, câștigă și meciul ăsta sau sal? Am vorbit înainte de să încep filmarea cu... Să-mi bag pe cele totuși... A, Lucas, așa. Da, mă, frate, cum trebuie să-ți ui numele. Am vorbit, bă, băieți, că o să facem tactica Allahu Akbar meciul ăsta, bă, băieți. Adică nu o să ne cumpărăm absolut nimic până nu strângem bani de scout. Și că strângem bani de scout, i-am nenorocit pe băieți. Adică numai să chemar să văd dacă am config-ul de... Toai, că-mi dau ăsta în blană și-l dau un... Să-l dau un ihe doare. Hai, mă, frate, să ori riscăm, ori nu riscăm. Only head, FOV în blană. Deci, fii atent, nu cumperi absolut nimic. Teoretic ar trebui să primim ceva la drop. Uite, eu momentan... Oh, am găsit și de ăsta de bani. Bine! Nu ne luăm nimic și când avem... În aer. A? Am picat în aer. Cum ne-am? Rămas în aer. What the fuck? Nu știu, am un perete. A, au reușit să strice CS-ul, n-am reușit eu în atâta. Mamă, îmi trebuie ceva tool de ăsta. Ai ciocan ceva să distrugem? Am încetat. A? Am bridge charge, dacă vrei. Păi și merge ăla? Merge. Hai încă atunci să desfaci cutia, să vedem ce o fi. E bun taserul dacă e, că la e infinit. Mm-hmm. Hai aici, uite aici e cutia. Dă-i nea să vedem ce e aici. Băi. Mamă, ce prost ești. Ia să vedem. Un MP5. Vrei tu? Caut alt. Bine, manule. Dar poți să vezi cutile prin pereți? A? Nu, mi-a sărit în față că am început să dau loc prin gază. Cu tine nu poți să le vezi. Poți să vezi doar itemele astea normale din CS. Acum ar fi culmea să facă. Bine, ar fi tare rău de tot să facă un cod gen special pentru, de exemplu, ăștia de la Exitium să aibă un tab acolo Danger Zone, în care să-ți faci să te ajute la Danger Zone, să vezi cum ar veni cutiile prin pereți și toate chestiile astea, că sunt multe iteme care nu sunt matchmaking, știi? Și na, uite, scăcaturile astea parașut, mă rog, armura, puii mei pe care nu le găsești în matchmaking, știi? Și alea nu, nici nu cred că ți le arată all hack-ul, indiferent de ce setări ai face, nu cred că le găsești prin wall, deci, na. Hai să... Ce cum acolo, manul, ai plantat bomba? Hai, turetă, pizda, mă, de turetă. Tragi prin pereți, nu. Dar nu poate să tragă de aici, dar n-avem ce dracu. De ce nu pot să desfac? Trebuie bani. A, trebuie să... Păi am bani, manule, stai că facem nebunie aici, dacă nu scot profit de pe chestia asta, îmi bat picioarele. A, armură, căcat, mă, piși pe ea. Vrei, o vrei tu? Și eu ce-i în cutia asta. Ia tu armura. A, pf, tocmai ți-am dat armura pentru un... Ăsta, pentru o bombă în puii mei. O și plantez aici dacă mă vezi. Sau te ajută cu ceva chestia asta măcar. Pe la one hit. Poți să... Da, dar dracu, până explodează bomba asta în 2 minute fuge la cealaltă parte. E degeaba. Puii mei. Păi degeaba, îți dai seama. Ba, picioarele. Tu ai, frate, că o plantez aici, ești nebun în casa asta, bubui în casa asta. În cât timp explodează, să n-am surpriză? 40 secunde. Na. Ca bomba normală. Păi până explodează aia, puii mei, câștigăm meciul cu aia. Cred că am plantat-o acum, până explodează asta, câștigăm meciul. E mare. Unde? Ai văzut-o prin perete? Hai că cutie mare. Mi apare cu roșu prin perete. Ah. Păi nu, înseamnă că e de aia reinforced. Mamă, ne-a... ce prost ăsta. Trebuia și noi să ne depărtăm un pic, dar mergi mai prost, ești nebun. Bă, îi văd pe doi aici, hai repede. Sunt patru acolo. Dar fii atent că nu ia prostia asta de MP5 de la distanța asta. Băgam ia și picioare. Hai repede să-i executăm, zic. Ia uite cu aia, că știu unde sunt. Băi, vino repede și așteptă-mă, poate mă lichidează ăștia aici cu tot codul. Trage unul după mine. Ba, picioarele ce intru acum, ne cred că știu, cred că ăsta care are și bombă la el trage. Hai mă, brodere, vino, face că vă cap. Ba, mă, ce vă fac la amândoi, putu-vă în gură, enemy squad eliminate. N-au avut nicio șansă, brodere, poți să urci, știi, siguranță. Mamă, ce diop, a făcut unul în spate de tot.
Da? Asterisk jumătate de hard. Da, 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 păi și eu mai pățesc de astea și după aia mă cac pe mine, nici mai am tupeu să joc. Băi, ce cu MP9-ul ăsta aici? Mamă, MP9, dar gloanțe ciuciu, dar am zis că nu ne cumpărăm gloanțe broadere, păi nu încălcăm promisiunea asta aici, nebun. N-avem voie să... Bă, Pepe Bizon și-o comandat unul. Nu cumpărăm niciun glos până nu avem bani de scout. Și scoutul ei 3250. Deci practic dacă mai omorăm doi oameni, păi, care oricum câștigăm. Da, pe care câștigăm. Asta de unde dracu mă știa? Futus copii. Bravo, bravo, manule. Bă, n-aveai ai și tu bani de aici, că ți-am lăsat câțiva bani aici așa de... M-am luat și un 5-7. Ce mai avem? Oh, MP5, a perfect, cameo, gata, manule. A? Să stăm spacelos de bani. Asta, chestia asta ai comandat-o tu? Hullshot-ul ăsta? Cred că și l-a comandat el, dar o să-l iau eu dacă tot o pus așa darnic cu mine. Mai aveam 20 HP. Hai să vedem unde să știa. Cred că nici nu mai apucă. Spawnează ăla sus. A? Se spawnează ăla? Să-mi bat picioarele dacă îl văd cu aia. A, lol. Da, shotgun-ul. De la distanța asta nu o să le-i frătui, dar fie ce-i fac. Salut, broadere, ce faci? Ia unul pe la spate. Am luat pe la spate. Am luat repede ca să luăm banii. Eu, mamă, mai trebuie. Pe la spate. A? M-am luat pe la spate. Vezi că ai, vrei MP5 de la? Cu silencer? Ce? Sau P90, dar nu prea are gloanțe. Uite, ăsta fix în ochii mei, sunt trei care sunt în ochii mei, am murit. Nu dai like, îți moare la intrare. Mamă, ce bine a zis-o, mi-a trimis un mesaj pe Steam și a zis că dacă nu dai like, îți moare la intrare. Bineînțeles, bă băieți, ați auzit ce a zis băiatul ăsta să fie cuvinte sfinte, bă băieți, ai să faceți noi 1000 de like-uri. Pentru că, oricum, în ultima vreme s-a cam stricat algoritmul ăsta de YouTube, nu știu, am observat. Eu prima dată credeam că e problema de la mine, nu știu, că nu mai postez eu videoclipuri destul de interesante. Că pui mei, că cine știe ce se întâmplă, frate, nu mai era Raul 2 care relevant. Dar de fapt am văzut că problema asta se află la mai mulți youtuberi, bă băieți. Nu, efectiv, nu știu, nu vă trimite notificări, nu sunt contorizate vizualizările corect sau chestii de genul. Și like-urile am observat cât mai puține. Pui mei, eu cred că problema principală ar fi de la notificări. Sau probabil, nu știu, acum au fost și perioada asta cu examenele. Deși nu cred că sunteți voi băieți așa de conștiincioși încât să nu intrați absolut deloc pe PC în timp ce... Aveți examenele astea de 8-a și bag... Mamă, mă moară ăștia, bă, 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 bă. Mă moară zona. Uleu, ce m-a speriat de tine să-mi bat picioarele. Băi, băiatule, ce e aici? Hai repede pe ăsta de sus. Dacă că... dai o armă... N-ai armă? Abia m-am spawnat. Nu, nu, stai, fugi, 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 fugi. Ai grijă, te rog eu. 6 secunde, 5 secunde. Vezi că s-a respawnat la dreapta ta. Băi, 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 băi. Băi, ai grijă, băi, mai 2 secunde, mai o secundă. Gata, brodere. Gata, m-a respawnat pentru tine aici, frate. Hai că mă respawnez. Da, păi și armă ciuciu. Am 3000. Poți să-mi comand acum dacă am 3000? Pot, bineînțeles. 3100 și ceva, cred. Mi-am luat, frate. Mi-am luat SSG. Stai așa un pic să vină Raul, să vină. Bă, a dat grenada aia. Ți-a dat-o? Mă murși pe mine. Na, beleu, am ieșit pe locul 4. Mai băgăm unul? Da. Da, bă, băieți, din păcate episodul o să se încheie aici, deoarece am stat cu băieții în conferință cam 20 de minute și nu ne mai găsit al meci de Danger Zone. Eu sunt foarte, foarte obosit, sper să mă înțelegeți, bă, băieți, trebuie să editez și acest videoclip. Mă rog, voi probabil că nu o să vedeți secvența asta, deja videoclipul e editat, e totul terminat, eu doar mai trebuie să spun chestia asta la final de video. În fine, bă, fraților, sper că v-a plăcut acest episod, dați și voi acolo un like și un subscribe la neapărat la canal, deoarece la 70.000 de abonați o să facem mare live de 12 ore din nou. Neapărat să lăsați un comentariu în secțiunea de comentarii dacă vreți să apareți în episodul următor și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!